Primăvara vine cu episoade de vreme călduroasă sau rece și umedă. Schimbările sunt bruște, iar organismul le resimte din plin. Cei mai afectați sunt bătrânii și cei cu imunitatea scăzută. Cum ne influențează schimbarea vremii? Modificările presiunii atmosferice dau dureri de cap, o stare generală proastă și putere scăzută de concentrare, iar umezeala vine la pachet cu dureri articulare. Pentru un meteosensibil, trecerea de la un timp însorit la ploaie și frig este un adevărat coșmar. Facem parte din natură, așa că este firesc ca toate schimbările din aceasta să ne influențeze. Din cauza lăcomiei care există la modul general peste tot acum, ne tăiem singur, cum zice românul, creangă de sub picioare. Dărâmăm tot în continuare păduri și asta, numai interesele și economice și personale și asta nu ne gândește, fără să ne dăm seama că ăla e cel mai important lucru care o să ne pună capac la toți. Și o să ne săturăm de asta și e lucru cel mai important la ora actuală și văd că nimeni nu ia măsuri și nu asta. Să tot vorbește, inclusiv la Uniunea Europeană, pe asta, dar nimeni nu face nimic. Afectează sănătatea, agricultura? Tot, în special schimbările astea de temperatură bruște de asta ne afectează sănătatea, iar la nivel de asta, agricultura, o să ajungem să alergăm după bucat de pâine cu... E incredibil ce se petrece. Primăvara vine la pachet cu schimbarea uneori dramatică a temperaturii de la o zi la alta. În afară de temperatura foarte scăzută sau foarte ridicată, ne dau bătăi de cap umiditatea accentuată și presiunea atmosferică mai scăzută ori mai crescută decât cea normală. Când indicele temperatură umezeală, numit și indicele de confort termic, are valori mai mici sau mai mari decât cele considerate normale, se produc modificări la nivel celular, iar starea noastră generală este alterată. E la Dumnezeu sunt toate. Nu-i după noi. Și considerați că sunt benefice pentru agricultură? Se mai fac roadele? Nu cred. Nu cred mai facă. Că deja au îngălbenit de vremea rea, de ploi, de așa. Primăverii. Da, e o problemă cu chestia asta, cu clima. Parcă odată s-a schimbat clima. Eu sunt născut în aprilie și înainte mergeam în saco când era ziua mea. Acum ce? Am mers cu geacă, cu... S-a schimbat tot de clima. Se vor mai face roadele de anul acesta în contextul acestei... S-ar putea că totuși crește și iarba, așa am văzut și la televizor, legumele, fructele. Cresc, se adaptează la mediul respectiv, se adaptează. În mod normal, meteosensibilitatea este mai des întâlnită la vârstnici. Tinerii sunt afectați numai dacă au o imunitate scăzută sau suferă de diverse boli, fiindcă aproape toate suferințele sunt accentuate de schimbările meteo. Cel mai des întâlnite reacții ale organismului la modificările temperaturii și presiunii atmosferice sunt oboseala, somnolența, capacitatea de concentrare scăzută, durerile puternice de cap, amețeala, slăbiciunea, irașibilitatea, sufocarea și transpirația excesivă, hipertensiunea, palpitațiile, durerile articulare. De asemenea, ploaia este un factor de agravare a depresiilor, mai ales dacă se întinde pe o perioadă lungă. Oamenii tind să stea mai mult acasă, izolându-se astfel de prieteni și luând pauză de la interacțiunea socială.